Bine v-am regăsit, dragii mei! Astăzi facem sirop de păpădie și o să vă arăt, bineînțeles, și dumneavoastră cum se face, după o rețetă originală a Mariei Treben, singura persoană care este pionierul literaturii de specialitate în domeniul plantelor medicinale. Haideți să vedem cum se pregătește. Recoltați păpădia numai în zilele însoarite, atunci când plantele sunt deschise, și recoltați numai fluorescența, partea de sus, exact cum se vede aici. Vom avea nevoie de circa 100 de grame de flori. Rețeta originală spune că avem nevoie de 100 de grame de plante la 1 litru de apă. După cum vedeți, aici le-am cântărit și avem 10 plante undeva la 12 grame. Deci putem folosi cam 100 de plante la 1 litru de apă. Folosiți 100-110 flori, după ce le culegeți, plătiți-le bine cu apă și după aceea adăugați-le într-o oală, peste care puneți 1 litru de apă și o veți pune la foc mic și în momentul în care observați că fierbe, le lăsați cam 3 minute, după care opriți focul și le depozitați 24 de ore acoperite unde doriți dumneavoastră, astfel încât să se formeze acea infuzie de care avem nevoie. După 24 de ore în care plantele au stat la infuzat, nu rămâne decât să extragem florile. Eu folosesc niște mănuși, colorează puțin, dumneavoastră puteți folosi și fără mănuși, nu este nicio problemă. Îngeți plantele în mână, exact cum fac eu aici. Luați o altă oală, o strecurătoare și strecurați efectiv această infuzie. Puteți folosi un tifon sau o strecurătoare cu densitate mai mică, este foarte util. Exact cum se vede aici. Următorul pas este să luați o lămâie și să folosiți zeama acestei lămâi pe care o puneți la rândul ei peste infuzia strecurată. Lămâia are rolul de a împiedica cristalizarea acestui sirop. Așa cum am spus, zeama de la o lămâie, puteți o strecura și pe aceasta, nu este nicio problemă. Împiedică cristalizarea și dă o aromă foarte bună. Și ultima etapă, vom adăuga 1 kg de zahăr în infuzia respectivă și o vom pune la foc domol. Exact cum am spus, o puneți la foc domol și folosiți o paletă sau orice altceva. Începeți să amestecați orizontal. De data aceasta nu mai folosiți capac pentru oală, pentru că pe noi ne interesează să scadă astfel încât să ajungem la o consistență aproape cum este cea a mierii. Și acum cât ne fierbe acest sirop, să vedem la sfârșitul videoclipului consistența lui și cum trebuie să arate și mai ales cum trebuie depozitat, să vorbim puțin despre aceste plante minunate și despre siropul în sine. Exact cum v-am spus la începutul videoclipului, botanista austriacă Maria Treben ne recomandă consumarea acestui sirop în detoxifierea organismului și anume, acesta din urmă protejează foarte bine ficatul și totodată curăță sângele de toxine. Bineînțeles că această plantă mai este folosită și la alte afecțiuni,
De exemplu, în Turcia este recomandată în tratarea diabetului de tip 2. Fitoterapeutul român Constantin Milică spune în felul următor: în fiecare primăvară, pura cu păpădie nu trebuie să lipsească niciunei persoane și ne recomandă consumarea acestui sirop dimineața pe pâine cu unt. În concluzie, se pare că are niște efecte extraordinare. Mulți dintre noi îl folosim și sper că prin acest videoclip v-am spus și de ce. Puteți cerceta literatura de specialitate unde descoperiți o grămadă de beneficii ale acestei plante. Acum siropul este aproape scăzut și haideți să vedem cum trebuie să fie consistența lui și cum trebuie depozitat. Siropul este gata, a fiert undeva în jur de 2 ore, să spun așa. Cam aceasta trebuie să fie textura. Cel mai simplu să verificați este în felul următor: luați o farfurie, picurați puțin pe ea, așteptați câteva secunde să se răcească și în momentul în care, dacă întoarceți farfuria, nu va curge, eu cred că este destul de bun. Bineînțeles, el când se răcește se va mai întări. Nu mai rămâne decât să-l puneți în borcane în momentul în care se mai răcește puțin și să-l depozitați la frigider și să-l serviți cum credeți dumneavoastră de cuviință. Gata și rețeta, dragii mei. 600 de grame, atât a ieșit. O să-l depozitez la frigider și o să-l consum cu plăcere după recomandările fitoterapeutului român Constantin Milică. O să servesc o linguriță, maxim 2 dimineața, cu o felie de pâine cu unt, atât eu cât și familia mea. Acestea fiind spuse, dacă vă plac videoclipurile pe care le fac, puteți lua în considerare să vă abonați la acest canal, m-ar ajuta enorm de mult și m-ar bucura totodată să văd în secțiunea comentarii ceea ce vă interesează și părerile dumneavoastră despre clipurile mele. O zi bună vă urez și să ne vedem cu bine la clipul următor.